tuturor care suntem preaiubiți al lui Dumnezeu în Roma, în Biserica din Burcan, chemați să fiți sfinți, har și pace vouă de la Dumnezeu Tatăl nostru și de la Domnul Iisus Hristos, slăvit să fie numele Domnului. Amin. Cuvântul lui Dumnezeu, Biblia, totdeauna are dreptate. Amin. Gândurile noastre nu sunt gânduri, ci nu bat cu gândurile lui Dumnezeu. Planurile noastre nu sunt planurile lui Dumnezeu. Eu, iubiții mei, m-am pregătit din 1 Ioan, capitolul 1, versetul 1, tot capitolul. Dar Dumnezeu ne folosește pe amândoi. Domnul să ne binecuvinteze. Amin. Poate că Dumnezeu, acesta a fost gândul lui. Eu să propovăduiesc, să vă dau câteva gânduri din acest capitol și s-ar putea, cu ajutorul lui Dumnezeu, fratele păstor, să vă dea după masă gânduri din sală. Și așa toate să îmbină după voia lui Dumnezeu. Mărit să fie numele Domnului. Se spune că odată un frate care urca la învăță de îndemnuri, păstorul s-a ridicat înainte și a spus adunării. Dacă cineva din adunare adoarme, îi dau permisiunea ușierului să-l trezească pe, nu pe cel care doarme, să-l trezească pe cel care predică, să-l trezească pe cel care dă îndemnuri. Dumnezeu te-a rodilă și îndurare de noi. Să ne acomodăm unii cu alții, să ne îngăduim unii pe alții. Slăvit să fie Domnul! Amin. În Epistola 1 a lui Ioan, m-am axat mai mult pe versetul 9. Dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept ca să ne ierte păcatele și să ne curățească de orice nelegiuire, slăvit să fie numele Domnului. Intrarea păcatului în lume, așa cum știți și dumneavoastră, a adus întuneric, atât spiritual, cât și în lumea de astăzi. Dar în acest întuneric, Dumnezeu a dat cea mai scump pe Fiul Său, care a venit ca o lumină în lume, slăvit să fie numele Domnului. Păcatele sunt de mai multe feluri, dar consecința lor este una singură, moartea. Păcatele sunt de omitere sau comitere, făcute cu voie sau fără voia noastră, cunoscute numai de noi sau și de alții. În primul rând, ce trebuie să facem noi? Trebuie să ne mărturisim păcatele, să ne lăsăm de ele, să ne rugăm pentru iertare. Acum, ce condiții să cer la mărturisire? În primul rând, să cere identificarea păcatului comis. Dacă cineva din poporul de rând a păcătuit, dar fără voie, deci să reținem fără voie, făcând împotriva uneia din poruncile Domnului lucruri care nu trebuie făcute, ci s-a făcut astfel vinovat. Deci trebuie să mărturisim și acest lucru, să ne cerem iertare. Cine își ascunde fără de legile, nu propășește, dar cine le mărturisește și nu numai să le mărturisească și se lasă de ele, propășește, slăvită de Domnul, să ne mărturisim păcatul și greșeala. Să recunoaștem, să ne pară rău pentru păcatul care l-am făcut. Dumnezeu să ne dea această putere. Să ne dea puterea să recunoaștem. David, deși a fost împărat peste Israel și a recunoscut sincer păcatul, nu a ascuns nimic el, iar pocăința lui a fost totală și sinceră. Căci îi cunosc bine fără de legea, păcatul meu este necurmat înaintea ta. Acestea au fost cuvintele pe care le-a spus David înaintea lui Dumnezeu. David a fost omul și nu știu dacă noi am fi în stare să se dea exemplu pe el însuși pentru a preveni pe oameni să treacă prin ceea ce a trecut el. Și uitați ce spune el. Atunci voi învăța căile tale pe cei ce le calcă și păcătoșii se vor întoarce la tine. Măriți să fie Domnul. Ca păcătoșii să se întoarcă la Domnul. Iar noi, dacă am păcătuit, dacă am greșit, dacă am întristat, poate am alunecat, poate am căzut, să rugăm pe Dumnezeu de iertare. Slăviți să fie numele Domnului. Cum să ne mărturisim păcatul? Și când? Normal, trebuie să-l mărturisim imediat ce a fost comis. Dar Domnul Dumnezeu a chemat pe om și a zis, unde ești?
Iar omul Adam a răspuns. Și a răspuns imediat. Ți-am auzit glasul în grădină și mi-a fost frică, pentru că eram gol și m-am ascuns. Dacă nu mi-a mărturisit păcatul de bunăvoie, și nu că s-ar putea, sigur, este descoperit de Dumnezeu, sau prin slujitori, slujitorii săi prorocii. Și uitați ce spune cuvântul. Preotul Ezra s-a sculat și le-a zis, ați păcătuit luni femei străine și ați făcut pe Israel și mai vinovat. Mărturiziți-vă acum greșeala înaintea Domnului Dumnezeului părinților voștri și faceți voia Lui. Toată adunarea a răspuns cu glas tare. Trebuie să facem cum ai zis. Deci nu eu vorbim, ci cuvântul lui Dumnezeu. Să ne ajute ca adunarea din Vulcan să facă așa cum spune cuvântul Domnului. Să ne mărturisim și fiecare să spună trebuie să fac cum spune cuvântul lui Dumnezeu. Nu cum spun eu, nu cum spun frații sau păstorii. Dumnezeu să ne dea pricepere și înțelepciune să înțelegem acest lucru. Cui trebuie să ne mărturisim păcatul? În primul rând, păcatul trebuie să ne mărturisim înaintea lui Dumnezeu. Apoi, să ne mărturisim unii altora păcatele, să ne mărturisim păcatele slujitorilor din biserică. David a zis lui Natan, am păcătuit împotriva Domnului. Și Natan i-a zis lui David, Domnul îți iartă păcatul și nu vei muri. Dumnezeu este credincios și drept și este milostiv și ne iartă păcatele și greșelile pe care le facem. Slăvit să fie numele Lui. Amin. Să ne cerem iertare celor cărora le-am greșit. Și uitați ce spune Fiul risipitor. Fiul i-a zis, Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta. Dumnezeu să ne dea această putere. Amin. Să ne recunoaștem. Acum este o problemă mai delicată, zic eu, și cred că dumneavoastră îmi dați dreptate. Ce păcate să mărturisim? În primul rând trebuie să ne mărturisim păcatele de care ne simțim vinovați. Ascunse de alții, de frați, ascunse de surori, de biserică, dar de Dumnezeu nu putem ascunde. Și în general, păcatele care nu se văd, să facem abstracție, că poate se fac alte păcate. Dar păcatele din inimă pe care le facem, judecând pe fratele nostru, vorbindu-l de rău în inima noastră, având de invidie, având gelozie față de nu de aproapele nostru, pentru că aproapele nostru știm că este vecinul, neamurile, față de frații noștri, față de surorile noastre. Acestea sunt păcate care nu se văd. Dar sunt tot atât de periculoase ca și păcatele care se văd. Dumnezeu să ne dea putere, să ne iubim unii pe alții, să ne îngăduim unii pe alții și să ne iertăm unii pe alții. Amin. Să nu ne vorbim de rău, să nu ne bârfim. Dumnezeu să ne ajute la acest lucru. Amin. Poate că de multe ori nu se știe în biserică de o familie, de o frate sau de o soră, ce știu cei din afara bisericii. Dumnezeu să aibă milă și îndurare de noi. Sunt oameni care își mărturisesc păcatul, dar doar atunci când sunt forțați de împrejurări. El a zis mamei sale, ce 1100 de sicli de argint care ți s-au luat și pentru care ai blestemat chiar în auzul urechilor mele, argintul acesta este mâinile mele, eu îl luasem. Deci acest om, acest copil, dacă nu auzea cu mama lui blestemând, el nu spunea și nici nu recunoștea că a furat acești bani. Poate de multe ori nici noi nu vrem să recunoaștem, chiar dacă frații sau Dumnezeu dovedește prin frați că am călcat, că am greșit, că am supărat. Trebuie să ne recunoaștem. Da. Consecințele care sunt, le știe Dumnezeu. Dumnezeu să ne dea putere pentru aceasta. Sunt oameni care nu mărturisesc păcatele decât atunci când sunt descoperite și nici atunci. Și atunci neagă și aduc tot felul de scuze. Când Domnul a descoperit păcatul lui Saul, prin prorocul Samuel, numai atunci Saul și-a mărturisit păcatul. Știți ce a făcut Saul cu ceea ce Dumnezeu a spus că trebuie oprit pentru jertfă. Atunci Saul a zis lui Samuel, am păcătuit căci am călcat porunca Domnului și nu am ascultat cuvintele tale. Mă temeam de popor și am ascultat glasul.
Deci acesta s-a temut mai mult de popor decât de Dumnezeu. În loc să asculte glasul Domnului, asculta glasul poporului. Și dumneavoastră știți ce a pățit Saul. Dumnezeu să aibă milă și îndurare de noi, ca să le cunoaștem, să spunem păcatului păcat pe nume și să ne lăsăm de el. Slăvit să fie Domnul! Amin. Cum trebuie să ne mărturisim păcatul? Păcatul trebuie să mărturisim sincer, direct și fără ocolișuri. Și Domnul a zis femeii, ce ai făcut? Iar femeia a răspuns sincer și fără ocolișuri. Șarpele m-a apăcit și a mâncat din pom. Trebuie să mărturisim cauza care a generat păcatul. Și uitați ce spune Iosua la lui Acan. Fiule, dă slavă Domnului Dumnezeului Israel, mărturisește-te și spune ce ai făcut. Nu ascunde nimic. Să fim foarte atenți, să nu ascundem nimic. Nici în fața fraților, nici în fața lui Dumnezeu. Acan a răspuns lui Iosua și a zis, este adevărat că am păcătuit împotriva Domnului Dumnezeului Israel și iată ce am făcut. Nu o să citesc tot versetul. Am văzut, am poftit, le-am luat. Deci păcatul vine văzând, poftind și apoi îl comiți. Dumnezeu să aibă milă și îndurare de noi în această dimineață. Pentru că dacă noi ne-am întors la Dumnezeu, nu ne-am întors nici forțat de alții. Și atunci, dacă ne-am întors de bună voie și am întors spatele păcatului, haideți să ne silim. Și chiar dacă am fi să nu păcătuim, să spunem că nu păcătuim, orice am face noi, faptele noastre, vorbirea noastră, umplarea noastră, nu este perfectă înaintea lui Dumnezeu. Ele sunt perfecte atât și cât lauda, și închinarea este perfectă pentru că Dumnezeu o vede și le vede prin Domnul nostru Iisus Hristos. Perfecți și sfinți, îndeplin cuvântul lui Dumnezeu, vor fi numai când vom ajunge în cer. Dumnezeu să ne ajute ca toți acei care au făcut legământ cu Dumnezeu și nu numai noi. Poate sunt familii în care soțul, soția nu este tot la Domnul. Dumnezeu să aibă milă. Sunt copii care nu sunt întorși la Dumnezeu. Sunt familii care au probleme. Toate acestea ne vor ruga în fiecare zi acasă pentru ei, ca Dumnezeu să ne ajute ca împreună cu familiile noastre să fim în Împărăția lui Dumnezeu. Mărit să fie Domnul! Apoi să ne mărturisim păcatul rezolvând urmările pe care le-au suportat alții din cauza noastră. Iată, Doamne, jumătate din avuția mea o dau săracilor și dacă am năpăstuit pe cineva cu ceva, îi dau înapoi un pătrâng. Aceste cuvinte le-a spus vameșul Zacheu. Domnul Iisus Hristos i-a descoperit păcatul și el ce-a făcut? A îndreptat păcatul. Adică el a știut că a năpăstuit pe cei pe care îi avea sub ordine. Și le-a dat înapoi tuturor acelorlalți pe care, într-un cuvânt, n-a făcut și n-a fost după voia lui Dumnezeu. Să ne mărturisim celor cărora le-am greșit. Și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi, greșitilor noștri. Deci, dacă vreți să fim iertați, trebuie să iertăm și noi, greșitilor noștri, fraților noștri, Dumnezeu să ne ajute la acest lucru. Amin! Amin! Este cam greu, dar Dumnezeu să ne dea putere. Amin. Să călcăm pe omul nostru, să ne recunoaștem păcatul, să ne recunoaștem greșeala și să fim capabili să ne cerem iertare. Dumnezeu să ne ajute la acest lucru. Problema care se pune este de ce oamenii nu își mărturisesc păcatele? Și dintre noi, poate de multe ori ne este greu să ne mărturisim că am alunecat, poate am supărat, poate am întristat. Oamenii nu-și mărturisesc păcatele, unii din cauza fricii, au frică de ceea ce va urma, dar nu au frică când au săvârșit păcatul, dar le frică de ceea ce va urma. Alții, din cauza rușinii pe care trebuie să o suporte, din cauza necredinței alții, din cauza că au o inimă împietrită. Ei nu-și mărturisesc păcatul și Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că faptele unora merge înainte,
iar faptele altora îi urmează. Și păcatele. Păcatele unora merg înainte la judecată, iar pe alții urmează. Acum problema se pune cum este mai bine. Păcatele să meargă înainte la judecată sau să te urmeze? Să meargă înainte Dumnezeu, să aibă milă să înțelegem acest lucru. Slăvit să fie Domnul. Chiar dacă vom suferi pentru că am păcătuit, pentru că am greșit, vom trece prin boală, prin necaz, prin suferință aici pe pământ, să înțelegem că este mai bine să suportăm aici consecințele decât să pierdem viața veșnică. Dumnezeu să aibă milă și îndurare de noi. Condiția ca să primim iertare de la Dumnezeu este aceasta. Să fim sinceri, să ne mărturisim păcatul, să ne pară sincer rău de ce am făcut, să ne lăsăm de păcat și să implorăm iertare. În această lume, iubiții mei, sunt lucruri care se pot anula, sunt lucruri care se pot reprograma, ca la dentist, s-ar putea să mergi, să nu ai bătim, te reprogramează, dar mărturisirea trebuie făcută atunci când ai comis păcatul. Imediat. Slăvit să fie Domnul. Amin. Să ne deschidă mintea, să ne deschidă inima, să înțelegem aceste lucruri. Rămân la aceste cuvinte și zic ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Amin. Să lase pacea, îndurarea și mila sa peste noi și în noi. Amin. Amin. Amin.